Acum discutăm despre ziua în care v-ați năpustit asupra mea și m-ați atacat. Asta ați făcut. Nu m-am năpustit asupra ta și nu te-am atacat. Și ce s-a întâmplat atunci? Dacă nu e așa cum spun eu, Acum cum s-a vrei să-mi întâmplat? pui întrebări? Atunci, dacă spuneți că nu m-ați atacat, ce s-a întâmplat? Am un raport în care scrie că ai fost agresată de un coleg fără să se indice nume, prenume, grad, funcție. Dacă susții că eu sunt cel care te-a agresat, asta va însemna un circ oribil și se va lăsa cu repercusiuni și în ceea ce te privește pe tine, și în ceea ce mă privește pe mine, și în ceea ce privește alte persoane. Și pentru mine va fi un circ foarte greu de suportat, fiindcă am o reputație impecabilă în sistemul ăsta. Și asta știe toată lumea. Poate cea mai nepătată din tot sistemul. Lucrul ăsta mă va dezechilibra pe mine foarte mult, exact unde nu vreau să fiu dezechilibrat. Vreau să fiți conștienți că e cuvântul tău împotriva cuvântului domnului Mireșan. Deci aici eu nu mă bag în poveste. Bun, dacă ați... Fiecare își zice varianta Ok, lui. ați zis că trebuie să vorbim, da? Important, da. Bun, atunci înseamnă că pot să spun și eu ceea ce vreau să Sigur, da. spun și chiar Sigur. dacă asta înseamnă că am întrebări, nu? Dar nu poate să fie un interogatoriu. Dar nu este un interrogatoriu. Da, Dar ok. pentru mine este foarte important, pentru că eu chiar am trăit o traumă atunci. Credeți-mă că la mine, pe mine nu m-a bătut nimeni niciodată. Nici părinții măcar. Nu mi-a făcut nimeni așa ceva. Pentru mine chiar este o traumă. Ceea ce s-a întâmplat. Da, și eu afirm că nu te-am dotat. Mi-ați băgat mâna în gât, m-ați împins în ușă. Asta ați făcut. Și știți foarte bine că asta s-a întâmplat. Dumneavoastră și cu mine știm cel mai bine ce s-a întâmplat acolo. Și eu nu mint. Și eu afirm că nu... Și atunci, de ce când am ieșit din birou, eu am început să plâng și să tremur. Și aveam urme pe gât. Ce s-a întâmplat? Asta e o discuție care nu duce la nimic. Deci poate să aibă loc dacă nu reușiți. Da, Angela, discuția aceasta rezultă în urma ceea ce s-a întâmplat. Din cauza asta avem discuția asta acum. Deci Eu nu am deplinată. nici o hârtie prin care să știu cine e agresorul. Știți cine e Tu agresorul? Dar nu trebuie e să-ți așa, asumi chiar. ăsta în scris, da? Dar consider că așa este corect, adevărat, sincer, bine, Da, ăsta e adevărul și de știți și viitor. dumneavoastră. Deci, te rog frumos să scrii. Agresorul este Horia Chiștefan, comisar șef de poliție penitenciară, director al penitenciarului Baia Mare. Eu am luat raportul tău, raportul doamnei doctor și le-am trimis la ANP. Că nu se poate cerceta dânsul pe dânsul. Nu-i firesc.
Și atunci trebuie să terminăm cu hârtie și să vină București O sau să la anchetă. obțineți probabil marele rezultat că eu nu o să mai fiu director, dar nu pentru motiv. Fiindcă sunt absolut convins, dar absolut convins că voi găsi dreptate în justiție. Hârtia Haide este... că mă duc să Vă rog, aduceți hârtia, da, că trebuie să clarificăm. Asta e opinia ta care a fost adresată. Înțeles? Da, ăsta e adevărul. Dar tu mă auzi pe mine ce spun. Asta este opinia ta care a fost Da, adresată. atunci, dacă trebuie o să mă urcă decât. Ok, După toată povestea asta, să mai ies și mincinoasă. da. Dacă faci pace, nu ești mincinoasă, pentru că fiecare, și tu și el, știți care e adevărul. Și atunci, el e important să-și ceară scuze. Dar cum să-și ceară scuze dacă nu recunoaște? Până nu avem hârtia scrisă că voi v-ați împăcat, nu-și va cere scuze. Și crede-mă că eu spun în favoarea ta. Dacă facem hârtia, recunoaște. Hârtia rămâne la tine. Să mai întreb încă o dată. Facem pace? Eu nu pot să am încredere în dumneavoastră. Pentru că știți foarte bine după ceea ce s-a întâmplat, când am vrut să ies din unitate, cam la 20 minute după faza din biroul dumneavoastră, când am coborât, erați în curte. Da, mergeam spre biserică. Veneați încoace, m-ați văzut, ați venit spre mine, v-am spus că vreau să merg în oraș și nu vreau să vorbesc cu dumneavoastră, după ceea ce s-a întâmplat, Așa. și ați insistat să vorbim. Așa. Și în drum spre poartă ați venit după mine și m-ați amenințat. După ceea ce s-a întâmplat, mi-ați zis, nu vă amintiți? Nu, mi-am cerut scuze prima dată. Mai ții minte? Da, mi-amintesc. Da? V-ați cerut scuze Mi-am pentru cerut că... scuze pentru faptul că, în general, am autoritate extremă când e vorba de correctional, da? Și pentru faptul că a existat evenimentul care urmează să stabilim ce fel de eveniment a fost, care e percepția ta, care e percepția mea. Dar am înțeles că te-a mișcat, că ți-a adus tulburare și eu nu vreau să vă dau oameni tulburați. Eu vreau să vă dau oameni liniștiți și fericiți. Nu înțeleg cu ce te-am amenințat după aceea. După ce mi-ați spus așa, îmi cer scuze pentru ce ți-am făcut, pentru că ești femeie. Că dacă erai bărbat, nu se oprea acolo. Așa mi-ați spus. Și mi-ați spus de două ori mi-ați cerut scuze. După care, în drum spre poartă, mi-ați spus că nu o să mă opresc până nu o să te distrug, să știi că nu mai există cale de întoarcere și mi-am să știți foarte bine că așa. Nu, asta nu e adevărat. Asta Bun. cred că e de la emoțiile profunde pe care le-am avut. Niciodată nu mi-ați spus că o să te distrug? Nu. Nu mi-ați spus niciodată Nu. că o să scot ficatul din tine? Nu mi-ați Nu. spus niciodată că sunt Nu. satana și diavolul? Nu. Nu mi-ați spus niciodată? ficatul din tine. Așa mi-ați spus. Nu e adevărat. Nu mi-ați spus niciodată că să mă lăsați pe drumuri? Dar acum facem un interrogator cu mine. Vreau Dar vreau să văd până unde Dar recunoaște. haideți să clarificăm lucrurile astea la poliție și la parchet, Da. nu aici. Dacă tu vrei război, începem războiul. Dar mă cunoști foarte bine și acest război Războiul înseamnă că fiecare se va apără. dura foarte mult și va fi crânten și nu se va termina probabil nici când vor apărea niște verdicte. O să vină ANP-ul, o să ne ancheteze pe toți, o să stăm să dăm cu subsemnatul toți și eu vreau să terminați cu războiul ăsta. Eu sunt responsabilă cu treaba asta. Să se termine războiul ăsta. Deci pe noi ne așteaptă în continuare ceea ce alegem, da? Dacă alegem pacea, ne așteaptă teamă de o viață foarte normală, dacă alegem războiul, ne așteaptă Rusia-Ucraina. Deci dacă vreți să evităm lucrul ăsta,
Și m-am gândit așa. Tu nu mă mergi la mine în birou deloc. Eu, dacă voi intra odată în birou la tine și vei fi singură, am să mă retrag și am să revin când sunteți mai mulți, ca să nu mai avem niciun fel de dubiu. Asta va însemna foarte puțin contact între noi doi. Te rog foarte frumos să reții lucrul ăsta. Dacă mergem pe filozofia păcii, și am discutat odată cu tine că pacea mai înaltă decât dreptatea, cred că lucrurile astea vor dura o viață. Dacă mergem pe filozofia războiului, îmi pare foarte rău, dar tot o viață va dura. Mă cunosc foarte bine, știi că nu dăm înapoi. Și atunci va fi foarte rău. Și cred că miza, până la urmă, e foarte mică și penibilă și măruntă. Dacă voi vă doriți o pușcărie fără mine, dați bătaie. Cred că știți că niciodată nu am dorit eu să vă fac vreo rău. Tocmai de asta mi-am văzut de treaba mea. Știți, peste câte am trecut cu vederea, știți foarte bine, timp de 2 ani, și mi-am văzut de treaba mea. Am încercat efectiv să uit. Știți, de câte ori am plâns, de câte ori, efectiv m-am simțit terorizată la muncă și asta v-am și spus-o. Și am tot sperat că se va schimba. Terorizată, de ce nu accepti planul ăsta de a nu mai fi terorizată, așa cum spui tu? Pentru că ceea ce s-a întâmplat joia trecută, mie mi se pare foarte, foarte grav. Nu pot să fac pace cu o persoană care mi-a băgat mâna în gât. Nu, până nu tranșăm lucrurile, eu nu pot să discut. Cine este agresorul și încercăm. Ceea ce nu-mi doresc nici eu, nu-mi doresc nici tu. Fiindcă va fi o perioadă... Vă rog, ca să clarificăm treaba asta, pe mine deloc nu mă interesează. Dacă eu m-am pus la adăpost instituțional, pe mine nu mă interesează că voi vă zboară creierii la și la unul și la celălalt. Și voi o să vă distrugeți și unul și celălalt, bine că el o să-și revină, spun sigur. Mie nu vreau să vă las să fiți sinceri acum. Dacă am hârtia că tu te-ai împăcat cu partea cu care a avut problema, atunci putem cu adevărat da drumul asupra apei. Putem cu adevărat să rezolvăm problema și tu să ai garanții durabile de pace. Tu mă înțelegi? Îl pun să scrii pe hârtie garanție de pace durabilă și poți negocia cu el pentru noi, pentru toți, ca asta niciodată să nu se mai întâmple. Într-un război nu mai rezolvim fiecare păcare. Atât. Și în care sunt și victime colaterale. Iar eu sunt supraviețuitoare, nu sunt victimă, spun sigur. Deci tu ce ai de la medicina legală este egal cu 0. 0. Între penitenciar și medicina legală, indiferent ce scrie acolo, puteai să-ți dai cu capul de volan de 100 de ori. Toți colegii din birou au văzut că eram roșie. Cât? Aici și aici. Și scrie acolo că ți-a făcut examinare clinică generală. Tu ai înțeles? Deci ai nimic. Aia ai. Nimic. Singurul lucru pe care el îl apără este imaginea. Acum. Când nu mai are nimic de apărat, îți spun eu. Nu mă interesează. Nu ai pe ce negocia. De ce să mă chinui eu că ți-a apărut lui imaginea? Eu nu știa care are o imagine de apărat. De ce a făcut asta? De ce trebuie să mă las pe mine ca să-i apăr eu lui imaginea? Tu aici nu înțelegi. Aici e orgoliul tău care te întunecă. Când faci pacea, spui că s-a întâmplat lucruri și că v-ați împăcat pe care am ierbilă. Și că nu aveți pretenții unul de la altul și că putem continua să trăim împreună, aici, la muncă. Eu spun să o dai la pace pentru noi, pentru toți
și pentru tine, că și tu meriți liniște și pace. El nu va recunoaște nici cu mâna Tereșou în veci pururi și nici în declarațiile scrise nu va scrie nimeni niciodată împotriva lui. Mai înțeles? Măcar o să știu că am încercat. Dacă tu ești Caterina Teodoroiu, nu ești rațional aici. Ca o mamă îți spun. Vei fi frustrată pentru că nu ți se va face dreptate. Crezi că ai văzut tot? Eu îți spun că n-ai văzut tot. Eu spun că n-ai văzut nimic. Când cineva la nimic e pierdut, nu știu chiar că te cazi în picioare. Bună ziua! Bună ziua, mă numesc Isabela Pop, sunt jurnalist la publicația Recorder. V-am sunat pentru că noi am intrat în posesia unor înregistrări în care dumneavoastră și o angajată a penitenciarului discutați despre o agresiune fizică care s-a petrecut în instituția în care lucrați. Cel acuzat de agresiune este directorul Horia Chiș. Și din discuție rezultă că dumneavoastră insistați ca victima să facă pace cu agresorul și cumva încurajați mușamalizarea cazului. Cum explicați comportamentul dumneavoastră? Da, sub nicio formă n-am încercat asta. Nu s-a încercat mușamalizarea. Dar de nicăieri nu reieșea scris că agresiunea a fost între directorul penitenciarului și... În înregistrare spuneți... Am rugat, așa. Și citez acum, eu spun să o dai la pace pentru noi, pentru toți și pentru tine, că și tu meriți liniște și pace. Care este motivul pentru care insistați ca victima să facă pace cu agresorul? În primul rând, am căutat o cale prin care să aflu adevărul și să găsim o cale prin care să fie asumat instituțional lucrul acesta. Și ați aflat adică adevărul? Să fie înscris. Ați aflat adevărul? Nu am aflat adevărul pentru că n-am reușit să găsesc o cale prin care să aflu adevărul. De fiecare dată când victima încearcă să vorbească despre agresiune, dumneavoastră îi ziceți că nu se ajunge nicăieri în modul ăsta, nu are niciun rost să vorbim despre asta și insistați cu un acord de pace. Am simțit că, deci n-am putut să fac alianță terapeutică cu pentru că nu am simțit-o sinceră. Dumneavoastră ați considerat că victima minte? Așa mi s-a părut. Deși are un certificat medico-legal în care scrie că a fost agresată în penitenciar de un angajat? Asta n-am de unde să știu. Cu certificatul medico-legal, deci nu am de unde să știu în ce formă are certificat medico-legal sau ce s-a întâmplat acolo. Directorul Horia Chiș este o persoană cu multă putere, este o persoană influentă, este o persoană care spune că are o reputație impecabilă. Ce interes ar avea o angajată să vină și să declare așa ceva despre el? Bani. Eu cred că directorul penitenciarului a stat așa ca un câine de pază pe proiectul ăsta correctional și eu cred că i-a deranjat cu chestia asta pentru că nu pot să smulgă niciun leu din proiectul ăsta. Nu mai suportă treaba asta că în correctional nu pot să piște nici 5 bani. Habar n-am. Mi-e greu să cred că ea cu capul ei conduce treaba asta. Acum vă spun opinii personale, pentru că eu nu văd pe chiar atât de inteligentă să conducă ea așa o operațiune. Sper că ați simțit ghilimelele. Dar astea sunt impresiile mele. Nu știu. Din punct de vedere psihologic, mi s-a părut că e stabilă, că oscilează, că ba vrea să facă ceva, ba nu vrea să facă ceva. Are directorul Chiș antecedente legate de pierderea cumpătului? Nu. De ce spuneți atunci că victima poate negocia pentru voi toți? Asta ziceți, poți negocia pentru noi toți, ca asta să nu se mai întâmple. Adică, să fie sinceră, dacă găsim o cale prin care noi să putem să lucrăm împreună, da? Și să nu pierdem timpul cu, nu știu, cu povești, cu cancanuri, cu habar n-am. Dar ziceți totuși că asta să nu se mai întâmple. La ce vă referiți când ziceți să nu se mai întâmple asta? Să nu mai ajungă în
într-o situație în care, știu eu, să se considere victimă sau să se considere agresată în vreun fel. Eu n-am aflat adevărul, să știți. În înregistrările pe care noi le avem, spuneți următorul lucru. Dacă eu m-am pus la adăpost instituțional, pe mine nu mă interesează că vouă vă zboară creierii și la unul și la celălalt. Nu e adevărat așa ceva. Așa ceva nu este adevărat. Nu ați spus eu asta? Eu nu spun așa ceva. Nu, nici vorba. Acum nu mai e Angela și știți ce s-a întâmplat la dumneavoastră în birou, joi. Și știți, nu știu, dumneavoastră cum ați reacționat ca să vă sune soția și să vă spună că șeful ei a strâns-o de gât? Te rog frumos, chiar acolo nu vreau să ajung. Înțelegi? Te rog, fi înțeleaptă, eu am mai multă experiență de viață și mi-e foarte frică de războiul ăsta. Și am spus, pace mai înaltă decât dreptate. Mult mai înaltă. Dar dumneavoastră ați început asta, nu eu. Oricine a început-o, hai să o terminăm. Și toată lumea știe. Toată lumea. Deja sunt colegi care povestesc și la deținuți. De ce trebuie să fie acum atâta presiune pe mine? De ce nu v-ați gândit la toate astea înainte să faceți ce ați făcut? Băgați mâna în gât. Te rog. Cum să nu mai da drumul la uit? trecut, că te copleșește și îți va distruge viitorul. Te rog frumos, gândește-te la prezent. Sincer, mi se pare că încercați acum să mă manipulați. Ca să nu... Iisuse Hristos, nici ce vorbește și acum. Pentru că timp de 2 ani când m-am spus că eu asta îmi doresc să fie pace, nu ați vrut să... Toată săptămâna m-am rugat și dimineața și seara mă icoana Maicii Domnului de sus de la Mănăstirea Toblu, de la Stânișoara. Toată săptămâna m-am rugat și am plâns, rar mă rog cu atâtea lacrimi. Tot am zis, Maică, fă ceva să fie bine. Și cred că poate fi și un lucru bun, chiar dacă el e groaznic în sine, unul, fiindcă separă total latura personală, care nu mai există și nu va mai exista niciodată, și doi, dă o nouă șansă să ne comportăm firesc profesional. Și relația noastră va fi excepțională dacă facem pace. Mi-ați spus-o de atâtea ori, mi-ați spus. Dar nu a fost circunstanța asta, n-a fost atât de aproape de dezastru. Și îmi dau seama ce dezastru urmează. Poate din atâta, eu acum să fiu în ipostază de a-mi pierde familia. De câte ori nu v-am spus că să venim la serviciu și să ne vedem fiecare de treabă lui. Comunicat. Ai venit vreodată să spui, uite, domnule, simt că nu mai pot, haideți să facem cumva. V-am spus că nu mai pot în situația Să asta. găsești o soluție. Eu nu puteam să port discuția asta cu dumneavoastră atunci când am portat, dar nu era reacția dumneavoastră Nu-i de mai care bine dată. mai târziu niciodată. Știi de ce sunt așa? Fiindcă știu ce urmează. Și nu vreau să trec prin așa ceva. Am avut perioade în care m-a amenințat zilnic. Știți asta? Am venit și am zis că vreau să nu se mai întâmple nimic de acum înainte. Da? Și că am încercat că am crezut că o să se rezolve și o să pot să stau liniștită după. Și am încercat, n-am reușit. Da, dar asta mă deranjează. De ce a trebuit să ajung la asta? De ce a trebuit să trec eu prin chestia asta ca să se poată rezolva lucrurile? Dacă nu s-ar fi întâmplat chestia aia, eu aș fi Vrei să o continui? trăit în continuare în aceeași... Vrei să o continui? Nu vreau să o Nu-i mai continui. bine. Știi de ce s-a întâmplat lucrul ăsta? Fiindcă lucrul ăsta a rupt tot. A rupt absolut tot. Și nu se va mai întâmpla. Și era nevoie de o bubuială din asta, de o buduială din asta, ca să se rupă dracul tot. Poate că era nevoie pentru mine. Și pentru mine s-a rupt tot.
E o șansă fantastică pentru noi și este ultima. Faptul că ți-ai făcut publice toate chestiile astea, ne s-a rupt orice legătură afectivă, orice urmă. Eu trebuie să-mi păstrez familia, pentru mine asta e cel mai important. Eu când am spus asta de mult, că nu e ok să aveți soție, copil, mi-a zis să nu-mi răznesc, să zic eu ceva despre ei sau să mă gândesc eu la ei, că nu-i treaba mea. Fiindcă nu s-a părut. Mi s-a părut că mă provoc și că nu e adevărat. Nu, tot timpul am încercat să vă explic asta și nu ați înțeles efectiv. Nu ați să mă ascultați și din contra ați reacționat pe toate foarte urât. Mi se pare că am dat călcate prea mult în picioare. Eu am zis, niciodată pe mine nimeni nu m-a bătut. Nici măcar părinții nu m-au bătut. Dar nu te-am bătut. Eu nu te-am bătut și asta nu bătaie. Nu, dar mi-ați băgat mâna în gât. Eu am o mână, dacă bag la cineva în gât, trebuie să vină să mordă. Bună ziua! Bună ziua! Ce vreau să-ți mai spun? Să nu uiți ce ați lăsat pe laptopul de serviciu. Ce am lăsat acolo? Poftim? Ce am lăsat? Am lăsat niște poze personale. Nu, mai multe ați lăsat. Da. Uite-te, te duci acasă și te uiți. Gândește-te dacă ce este acolo, dacă acei doi oameni care pot să-mi facă mie toate mizerile astea, au credibilitate. Timp? Deci eu repet, eu nu vreau să fac rău la nimeni, vreau să mă provoci, așa cum ai provocat mereu, să fac foarte mult rău. Alo. Bună ziua, Alina Păduraru mă numesc, vă sunt de la Recorder, de la publicația Recorder. Bună ziua, da. Avem informații conform cărora dumneavoastră ați fi agresat fizic o angajată a penitenciarului Baia Mare. Nu este adevărat, doamnă. Absolut deloc. E informație complet falsă. Noi avem o înregistrare în care dumneavoastră îi spuneți victimei, asta nu-i bătaie. Eu am o mână, dacă o bag la cineva în gât, trebuie să vină smurdu. Când dumneavoastră îi Doamnă, spuneți... nu știu ce conversație aveți. Poate nu e conversația, poate nu este glasul meu, nu este persoana mea, nu știu ce conversație aveți. Eu am avut foarte multe conversații cu toți angajații. Eu nu sunt un agresor fizic. În 20 de ani de carieră nu am avut absolut nicio suspiciune de agresiune fizică cu niciun coleg, nici măcar cu un deținut. Fiindcă am încredere foarte multă în oameni, sunt foarte suportiv, chiar mă sacrific pentru ei, fiindcă asta înseamnă să fii comandantul unei închisori și la Sfânta Scriptură spune, de vei vrea să fii întâiul, te vei face sluga tuturor. Aceeași victimă vă acuză că ați fi reacționat agresiv după o perioadă de abuzuri emoționale și chiar sexuale. Doamne ferește. Deci sunt niște mizerii și mă voi adresa justiției. În aceeași înregistrare spuneți următorul lucru. În mine s-a rupt orice legătură cu tine, orice parte afectivă. Ce fel de relație ați avut cu această angajată dacă ați simțit nevoia să spuneți asta? În mine s-a rupt orice legătură cu tine. Doamnă, am doar relații strict profesionale. Eu sunt un om care sunt foarte apropiat de colegii mei și cred foarte mult în camaraderie. Dar de ce credeți că s-a ajuns aici? De ce credeți că au apărut aceste informații despre dumneavoastră? S-a ajuns aici, fiindcă noi suntem angajați într-un mega proiect strategic pentru sistemul penitenciar, care doamna în cauză are o prestație profesională lamentabilă.
Iar rigorile mele profesionale și morale sunt extraordinar de serioase. Dumneavoastră, după evenimentul ăsta, ați mers la victimă și ați amenințat-o cu un video personal pe care l-ați sustras din laptopul ei de serviciu. Nu e adevărat, doamnă. Este o altă minciună ordinară. O altă minciună absolut ordinară. Avem o înregistrare în care dumneavoastră spuneți lucrul ăsta. Dacă aveți o înregistrare, vreau să vă spun doar atât. Orice lucru se va afirma despre mine în mod public, jurnalistic, publicistic, mă voi adresa justiției.